Laurien să rămână mult. Pentru Beni Valută și toată familia lui, pentru copiii lui și pentru doamna lui, pentru Andreea. Merge clarinetul numărul 1 în România, Toni Kamikaze. Sistemul. Pentru Beni și doamna lui Andreea să facă talentul clarinetul. Mișco, cante! Frumoasă special. Se știe! 1, 2, 3! Și fratele lui Marius Babanu, Sonic, Ananda și toată familia lui Ana Luminița Mondiala. Merge! Eu vă sunt care talent, e familia lui Orie, bă. Dar îmi iubesc familia, ea e la inima mea, bă. Hai ola, ola, țiganga creola. Hai ola, ola, țiganga creola. Cine-i lagătul și cheia, inima mea e Andreea. Dar îmi iubesc familia, ea e la inima mea, mă. Se miră lumea să uită, ăsta e Beni Valută. Tot de la frățiorul meu de la Beni Valută.
separat de euro și lei. Pentru Orient, frățiorul lui, până la 10 milioane. Pentru David, pentru David, pentru David, pentru David special. Tot de la fratele meu. Și pentru Nașu, va, re, de, va, lua, re. Pentru Florin Pagubă, Pagubă, Pagubă. Pentru Florin Pagubă și toată familia lui Florin Pagubă. Se face o primire pe măsură. Bine ați venit! Bine ați venit, bine ați venit! Ragazzi, ragazzi, ragazzi! Mulțumim frumos, ăsta a fost programul lui Marius Babanu. Doar 2 minuțele și intră.